să îndoim aici. Numai vârful trebuie să se suprapună perfect. O apăsăm. Apoi o desfacem și mai facem o dată. Numai colțul trebuie să se suprapună. La fel ca cealaltă. O apăsăm bine. O desfacem. Apoi îndoim drept. Obținem un dreptunghi din ea. Perfect. Am obținut dreptunghiul, îl desfacem. Vom vedea că aici am obținut o linie. Îndoim pe ea. Bun. Apoi o întoarcem și facem. Și trebuie să suprapunem perfect. Așa. Bun. Apoi o întoarcem și aici vom vedea că am obținut un triunghi cam atât de mare. Îl luăm și îl ducem cam exact până la linie. Îl apăsăm bine ca să stea. Apoi o întoarcem și vom vedea că am obținut niște mici aripioare. Băgăm degetul prin ele ca să facem ca niște triunghiuri. Procedăm la fel și cu cealaltă. Apoi trebuie să facem așa, ca să obținem un triunghi. Procedăm la fel și cu cealaltă. Nu nimic, dar ne rămâne puțin spațiu. Apoi le întoarcem cam așa. Le apăsăm și procedăm la fel și cu cealaltă. O apăsăm și pe ea. O întoarcem. Am obținut aici ca un triunghi. O luăm din nou. Aici vom vedea o linie. Punem și îndoim. Procedăm la fel și cu cealaltă parte. Aici. Și îndoim. Bine. Când o întoarcem vom vedea că aici am obținut deja inimioara, căci niște colțuri, din cauza niște colțuri nu prea se vede. Luăm colțurile acelea și le îndoim în cealaltă parte. Așa. Le apăsăm și procedăm la fel cu cealaltă parte. Și am terminat inimioara ca să fie mai dulce. Luăm o acadea și o punem aici. Luăm o bucată de scoci, o foarfecă și îl tăiem. Opa. Hop, hop, hop. Aveți grijă să nu acadeaua să nu scape. Lipim aici scociul și gata. Și am terminat. O inimioară dulce.